Vai, acum dau din copile, iau. Ideea cu mașina asta e în felul următor. Mașina trebuia să ajungă la noi pentru o verificare, dar între timp s-a spălat motorul. După ce s-a spălat motorul, mașina a stat o săptămână și acum nu mai pornește. De fapt, când a vrut să o pornească ca să ajungă cu ea la noi, nu a mai pornit. Și acum trebuie să vedem de ce nu mai pornește, dacă are legătură cu apa, pentru că a fost spălat motorul și trebuie făcută să meargă în continuare și verificarea. Și acum a prins o bulă de aer, că n-a fost aer, n-a fost apa cu jet, știi? Deci trebuie aerisită. Trebuie aerisită instalația. Și după aia merge treaba. Eu nu știu dacă glumește sau gen... Nu mă, glumim. Să zicem și acuie mașina să-l facem de râs. Ha, că zicem și acuie mașina la final. Imediat după ce a ajuns mașina, s-a pus și o diagnoză și mașina are vreo 8 erori, toate legate de sondele lambda. În teorie n-ar trebui să nu mai pornească din cauza lor, doar că o să verific și treaba asta. Adică o să verific mufele dacă sunt băgate cum trebuie și să vedem dacă pornește după ce ștergem erorile. Și ai plecat? Vedeți-vă! Hai că ai fost vedetă pe Instagram. Da, Usam a încercat primul să o resusciteze. La fața locului, chiar. Dar n-a avut scule. Dacă avea o diagnoză, o ceva, avea toate șansele. Ken. Pentru orice apă, orice mufă, Ken. Ken. Nu fumați? Dacă ești pe frecvență, băieții... A, nu se confunda cu țigări, Ken. Dar ce încercați să faceți acum? Să-i curățăm contactele de la mufe, Ok. să le băgăm la loc, să vedem dacă se șterg erorile. Îi scot mufele de la calculator, Așa. că mai fac figuri și ele. Ia uite ce avem aici. Uite-te aici. Tot ce e albastru e oxidat. Și e ceva albastru. E ceva albastru. Deci așa trebuie să arate. Da. Și așa e... Nu arată ok. Exact. Că e albastru. Trebuie să fie negru și curat. Și pinii ăștia de aici să fie curați, să nu fie oxidați. Să nu fie albastru pe lateralul lor. Ce zici, Dragoș? O săptămână de stat cu apă acolo. Atât a durat. Dar a pornit, când a fost Usama, a pornit, a mers 100 de metri și mi-a oprit. Deci a pornit prima dată? Eu aia nu știu. Rămăsese curent pe instalație. Și ce meteam? A rămas benzină pe S-a prăjit ceva. Păi asta e neagră așa. Posibil să fi prăjit ceva. Calculatorul, ce? Ok, îi bag asta în cerc și văd. Da. Nu știu ce să zic, că la ce poziție are calculatorul acolo, dacă ajunge apa în ăla, Dacă ajunge, toată apa se duce înăuntru. Dacă nu, calculator. o zic că ajunge. Trist. Ăsta era cel mai... La primul. Dar trebuie să ținem cont că nu foarte așa. Posibil să fie prăjit calculatorul, cum a zis și Dragoș. Adică ori să se fi prăjit ceva fire pe aici, pe unde duc el la instalație, ori e aici calculatorul. 3, 2, 1, start! Aută-mă ca să de lei. El tot se duce. Plecare pleacă mai tare, deci eu o să fiu decât la sosire. Nu vreau să stau cu el la plecare, dacă pleacă mai tare la mine. Am adus bani la bar. Nu, Opa, pe astea nu le văd. Asta le-a dat acum. N-avea variable valve timing, ăsta nu era. Engine power to low. Nu mai are putere. Throttle valve position. Hai să vedem, că au rămas erorile și nu vrea să le șteargă. Și asta e mai... Dacă au rămas toate, e problemă. Stai un pic, da, rămân aceleași. Da, ideea e că acum sunt 15. Oho, s-au mulțit. Da, tare mi-e frică că s-a mulțit șmecheria de acolo. Către calculator. Da, vedem. Ia luăm un kit de pornire, ideea e că calculatorul trebuie luat la pachet cu daunele mașini și cu ceasuri și cu cheie, contact, cu chip, tot ce trebuie ca să reușim să o pornim. Nu știu exact dacă la asta e la fel, dar vedem. Ei, eu am încredere că francezii Au gândit-o și-au gândit-o foarte bine. Da, corect și asta. Băi, ce ai, mă, frate? N-am luat în calcul. Eu
Am toată baza în ei, că au zis să nu cumva să, dacă are vreodată omul vreo problemă, să sufere și să trească să cumpere toate chestiile. Să nu trebuie posibile. să se Noi acum, momentan, nu știm, noi glumim, sperăm să fie doar, vedem acum ce și cum. poate să rezolvă mai ușor de atât. Toate că tot 15 erori sunt. Înseam mufa de la clapetă, ai zis că ai scos-o tu sau nu ai scos-o? Fie, eu am spus, nu fac asta. Așa, mufa asta de aici. Ce-ai făcut? Mai baterie. Bine, oricum, avea 8 erori și a fost 15. Păi care unde fără baterie ce erori asta? Bă, dar ținu bateria asta. Da, nu știu dacă se poate nimic, ai rezolvat ceva. Păi n-am zis că am rezolvat ceva. Da, nu, da. Ca astea, exact la fel. Dezamăgirea Merită să scoatem. din privirea lui Alin. Încerc să-mi dau seama dacă merită să încerc ceva pe partea de electrică, să verific dacă vine curent, dacă vine ceva. Dar la cât de mult am eu bază în mine pe partea de electrică. Păi, ești mecanic, deci nu. Da. E de înțeles. Scoatem calculatorul și trimite la un electronic. Păi și dacă scoatem mașina și o trimitem la un electronic. Eu așa trebuie făcut aici. Păi facem aici verificarea mecanică și ce mai verificăm să vedem dacă vine curent pe senzori. Asta e spart aici. E? Nu încercați asta acasă. Am încercat. 3 volți, trebuie să uităm un program să vedem cât ar trebui să fie aici. Vedem și dacă e ceva, spunem că face Dragoș, dacă e pe viitor. Mi se pare corect. La lucruri de genul zicem să bagă Dragoș, mai ales la PSA, că și lui îi plac. Dragoș se face că nu aude. Corect. Pe jos, hai să vedem aici. 4 de 70 de kW. Veteile astea. M-a pierdut. Deci, concluzia? Toate siguranțele sunt bune din compartimentul motor. Încercăm să dăm calculatorul jos, când dacă putem să desfacem, poate se vede ceva oxidat, să putem să curățăm și să lăsăm. Dacă nu, trebuie să meargă la electrician sau să încercăm să înlocuim calculatorul și cât de pornit. Chestie pe care eu personal n-aș prefera să o fac. Păi, cum face Dragoș? A face Dragoș, da, nu e problemă. Ce a făcut, Dragoș? O să fac? Nu o să facă. Porna? Da. Bine, se văzuse un pic când m-am dus să filmez partea aia. Care presupun că la fel doar după ce a fost Mamă, și din 2017. după ce a fost spălată, s-a făcut așa. Bateria. Hai să Păi, scoatem. scrie o dată pe aici, că e data de când. Încearcă să o pui la încărcare dacă este acolo. Mai are o prindere ceva. Văd că ești foc să te bagi în proiectul ăsta aici. Nu, sunt curios ce Filmăm fac în băieții continuare cu tine, după aia partea a doua. ăștia. Nu, că am treabă. Sunt curios ce fac băieții ăștia aici. Ce avem aici? Păi nu e pe apă? Pește. Modelul ăsta nu e pe apă. Gata? Ce avem aici? Un bugată calculator. Un capac. Aici are niște clipsuri de astea așa. Și trebuie să le luăm pe rând, să le scoatem afară. Asta n-am văzut-o până acum. Detailing la borne. E de detailing cu peria de serum. De detailing cu Bună asta. Ok. Ok. Are alarmă? Ureche off. Auzi tu? Ce, ți-a scos urechile? Pune ușa. Bagă cu cârpă ceva. Au, gata, dacă nu mai faci nimic.
Ia dă-mă unde ăla. Ce? Șfic. Băi, nu mai mic. Păi dacă mici de aia și nu face contact și mai face iar, o să plece iar. Și? Păi ai două variante, o strângi sau o lași așa. Păi și ce dracu nu te-ai pus borna înainte să-i pui calculator? De? 3 rânduri. De ce? Vreau să șterg erorile, vreau să șterg. De-aia pe ui, când avea Vezi calculator. unde lași pe ăla să nu atingă de ceva, lasă pe clasă. Îl țin eu, așa. Ține-l tu în mână, poți să-l ții în sus așa. Îi pun borna, da? Ale, nu era automat că îți fură cheia, mă. Băi, merg geamurile. Bă, nu trebuie să-l lași, că nu se mai ridică. Mai devreme nici geamul merge. Eu seara pe asta ridică. Hai mă, mai încearcă. Păi stai că vreau să șterg erorile, să văd ce erori are. Nu, să vedem. Nu, că e banca aici, că fix. Păi, toată femeia a plecat la bușel, distribuție și mai bă, 10. Acum 10. Da, după aia când i-am selectat motorul lui Sorin. Am mai șters 5, au mai apărut 2 față de prima dată. Nu poate să le șteargă. Vreți să le zic câte una? Da, mec. Nu, da. Pe sondele l-am dat, dar sunt 8 erori legate de sonde, toate posibilitățile. Adică. Îmi place. Senzoram. Ia vezi clapeta? Nu. La fix a fost clapeta. A dat clapeta în ele. băieți. Iar era baloane, nu? Stai mă. Uite, Dragoș. Spă mașina aia. Ea funcționează doar 90 de grade. Clapeta. Deci n-are treabă. Nu știu ce e valoarea. Zi, Uisam. Pregătește Iulica ceva acum. Ce verifici aici, Dragoș? Dar cine mai știe? Am înțeles. Mersi de informații. Ce-i fumule, fără cap? Unul atâta? Chiar mi-a dat una. Până aici s-a Asta nu așteptam. Până aici s-a Hai să mergem bobiță, că ăștia nu n-au treabă. Sunt ocupați. Ce s-a întâmplat mai devreme aici? Am Nimic? verificat să vedem dacă avem scânteie. Așa. La motoarele pe benzină, în principiu trebuie să avem benzină, scânteie și baterie și pornește. Ce vreau? Gata? Și surpriza este că... Deocamdată nu avem scânteie. Sau avem o dată la 30 de secunde, nu știu. Fix atunci când a dat să pornească. Ce? Pixuri, mă? Nu, că nu mai am casă. E rău ăsta în mușcă. Stai mă să-i facem Iulica poză. Nu pot. Am ocupat. Mă lasă-l țină de gât și unii contact. Ia dă-i la automat. Pe ideea în felul următor, dăm calculatorul jos și o să trebuiască să luăm legătura cu cineva care să verifice dacă mai e funcțional sau dacă se mai pot lua informații de pe el. Deci o să trebuiască să-l dăm jos. Între timp o să fac o verificare mecanică completă a mașinii, să vedem dacă e ceva parte de articulație, scurgeri de ulei, altceva, cât se rezolvă partea cu calculatorul. Scurgere de ulei de 800 de euro. Discurile sunt puțin ruginite pe interior, sunt că mașina a stat. Trebuie să știi fiecare cu trofile să ieși. Zi-mă, Uisam, că Alin ne-a lăsat. Așa, discurs și plăcut în față. Făcea semerin dinspre cutie. Bă, că pierzi pe la cilindru pe aici, știi? Da.
Eu zice și aeristoare. Aeristoarele trebuie înlocuit. Garnitură capacul motori și de sudat suportul ăsta. Acesta aici înapoi, dar și cel din capăt, că și discuta. Cu ăsta am început. Are o singură problemă mare, că nu pornește, în rest e ok. Da, chiar poate fi considerat o problemă. Da. Și raport flexibil. Pe spate ar trebui verificat saboții, pentru că nu zic că se îmbârte extrem de greu, dar se face ușor. Forțe de aici. După lupte seculare, am luat legătura cu un amic electronist și calculatorul a ajuns la el la verificat, aici nu mai e. Am vorbit cu proprietarul, am vorbit cu Silviu și Silviu a zis așa: dați-i bătaie cu ce mai e de făcut pe mecanică, pentru că oricum vreau să pun mașina la punct și aflăm ulterior cum o să fie cu calculatorul și cu problemele cauzate de duș, să zicem. Așa că o să avem, Aline, zic bine, garnitura de capac, revizia, filtre și ulei și de văzut cu frânele, pe față sigur schimbate, pe spate trebuie inspectați, trebuie dați jos tamburii. Dacă merită reglat, curățat, dacă nu de înlocuit. Exact. Dar trebuie văzut prima dată. Cu ocazia asta avem o curiozitate să ne răspundă cei care mai meșteresc pe la mașini. Dacă folosesc mânuși de orice fel, că sunt oricum o grămadă de tipuri pe piață, și dacă folosesc, de ce au ales să le folosească și care simt că sunt beneficiile. Sincer, noi până de curând, dar o vreme destul de lungă, s-a folosit doar pastă de spăla pe mâini. De ce se folosesc mânuși mai mult? Zi, Păi, tu din experiența ta. ne ajută, adică pe lângă faptul că avem mâinile mult mai curate și e mult mai sănătos, cred, să nu băgăm mâna în toate soluțiile, în toate. Ideea e că pe rând și tu și Vălică și Dragoș știu că ați avut Problema cu pielea. Cu pielea, da. Soluție de spălat, frâne, brei, ulei, toate soluțiile astea la un moment dat atacă, Da, da. vrem sau nu, pielea și atunci e bine să folosim mâinile de Chiar suntem curioși să ne scrieți jos în comentarii legate de mânuși, strict de curiozitate. Sunt curios câtă lume folosește și câtă nu. Deci că trebuie un număr cât mai mare. Da. Păi, na, aici urmează distracția. Aștept piesa. Ok. A încercat să mă prindă cu asta. Ți le aduci pe celelalte. Hai să vedem. Absolutamente îmi place cum mirase. Ok. Și din cauza garniturilor de aici, bagă ulei între bobine și bujie. Astea de aici. Astea 4. Asta, din cauza că pierdele ulei, vezi că sunt acoperite de ulei. Asta înseamnă că deja a început să treacă din capac spre gaura de aici, spre bujie. Și atunci când ajunge între bujie și bobină, misfire. Am pierdut și Alin un pic acum aici. Da, Asta e de la tine. da, a căzut. O să avem sistem de valve timing lift. Cred că e același, de fapt sunt 80% cu același motor de pe Mini Cooper. Băi, are câteva depuneri. Un aspect aici de zici că e polistiren. Vino să vezi. Ieți. Are un aspect aici, și la asta de zici că e polistiren, vezi? Fix cum se văd bulele la polistiren, e identic. Ce material au folosit la motorul ăsta, dar seamănă. Filtru de ulei, nu? Da. Când se strânge așa, nu e ok. Nu indică ceva bun. Înseamnă ori că e neschimbat, ori că a fost de o calitate slabă, ori că mașina are o problemă, depuneri și așa mai departe. Și pentru un motor pe benzină aspirat nici nu e foarte curat. Uleiul mă refer. Uleiul, filtru. Dacă se potrivește aici.
Da. Și eventual și mă uit după brida aia de când e rezolvată? Da, e rezolvată. Hai că mergi. Ce se întâmplă cu Alin? Dăm drumul la ulei. Eu mă ocup de frâne pe față, Uisan de frâne pe spate. Îmi place ceva de aici. Vreau să ingit un pic cu bușonul. Hai de cap. Ia dalta, da aici crăstătură, O bucurie. Mai încerc. Să dă drumul la ulei. Uite cum arată bușon. Dalte și ciocan până la urmă. După Hai că- 10 minute de băut acolo, n-arată atât de rău. O să înlocuim cu unul nou. După ce l-am slăbit. Deci să înlocuiești. Da, clar. În viitor o să trebuiască și reetanșată baia, deci probabil să o înlocuim cu totul, că la cât s-a bătut acum, bine nu i-a făcut. Te bușonul nou, nu? Da, cu șaibă nouă. Păi l-am filmat cum arăta acolo când era... E un pic de diferență. Da. E stricată la acolo. O lucrare ușoară. Ideea e că Tare ușoară. Nu să-l vezi, e sus și el Uisan că dacă e pus apoi să nu umblăm acolo. Acum că știi ceva sau am văzut. e pardaf, e stricată la acolo. Ce avem aici? De suprafață. Ce facem Alin? Punem uleiul. Urmează să punem și calculatorul care abia a venit. Calculatorul nu o să fie pus în totalitate, ca zic așa, adică îl punem prima dată de test. Îl punem, vedem dacă e totul în regulă, după îl demontăm din nou, punem suportul și ce mai are plastice pe aici și e totul în regulă. O să punem prima dată calculatorul, facem o tură cu mașina și dacă e totul în regulă, îl desfacem din nou, punem un suport și rămâne așa. A venit momentul. De asemenea să punem doar de probă, în prima fază. Nu rămâne așa. Nu, îi punem și suportul, punem toate plasticile de aici. Oprește un pic, Uisan. E bine că a pornit. Bravo, Ali! Ai pornit până. Nu, dar înseamnă că merge calculatorul acum. Îi ștergem erorile și aia. Prima dată aveam 11, 13. Una. Ok. Outlet camshaft timing control. Uite la mufa, am băgat filmele. Dragoș? Camshaft timing control. Signal low. Și nu fele alea băgate în mine. Îți dai seama. Zi-mă. Te cheamă pe Iulica. Știu dacă băgat invers sau nu. Eu bagă podul de imagine. Cum să-l fac, mă, că nu mai e bine. Bagă o foiță de hârtie acolo. Ce e ca pe acum? Ce mai deschide la acum? N-are treabă. Acolo, fără baie. Hai, ia un stău. Să ia un eu. Care mă, blochează?
Bun, hai să dăm o tură, să vedem cum merge mașinuța, la care, din păcate, mai trebuie să făcute niște mici reglaje și s-ar putea să mai treacă pe la o verificare electrică după tot ce s-a întâmplat. Concluzia materialului de astăzi este, frate, nu mai spălați motoarele la jet. Silviu, cu ocazia asta vreau să-ți fac cunoștință cu Mircea de la Perfect Finish. Băieți se ocupă de detailing și fac o treabă extraordinară. Crede-mă că motorul ar fi arătat, putem spune că mai bine decât arată acum? Eu sunt sigur că da. Sunt sigur că mai bine. Și da, mașina n-ar mai fi trecut pe la electrician. Deci nu încurajăm absolut deloc spălarea. Știu că sunt mulți care zic stați liniștiți că anumite mașini, că e ok, că nu-i problemă, că dacă sufli repede, că dacă faci, eu zic că e mai simplu dacă nu le spălați la presiune. V-am zis ceva mai devreme că mașina este a lui Silviu. Ei bine, este a lui Silviu Toma de la Romania Driving Experience. M-am auzit cu Silviu zilele trecute și am stabilit că o să facem un material împreună. El o să ne țină nou un curs de condus defensiv, iar voi veți vedea, adică vom participa împreună la cursul ăsta. Asta o să fie tare, că o să vedeți și voi ce presupune. Acum, pentru că trebuie să facem lucrurile bine, ordinea nu o știm pentru că n-am participat încă la curs, dar știu că trebuie să ne setăm totul când ne suim la volan și o să plecăm acum către UMV pentru că au introdus o cafea nouă, El Salvador se numește, și când am auzit de note de alune și ciocolată și dulce, nu. Cine mă cunoaște personal știe că sunt nebun cu cafeaua, nu știu cât ar fi pe ziua de azi, dar hai să mergem să vedem cum e. Mulțumesc frumos! O zi bună! Bun, chiar e mega bună cafeaua. Iar acum, în încheiere, vrem să vă reamintim să ne scrieți jos în comentarii de ce e recomandat să purtați mănuși. 3 dintre voi vor fi aleși și vor primi câte o cutie de mănuși. Și ne vedem în episodul următor. Pa, pa!